Seria Regăsirea puterii interioare. Capitolul când începi să vezi viața diferit. Episodul 1. Momentul în care începi să vezi tiparele peste tot. Există un moment în procesul de conștientizare în care ceva se schimbă profund, nu neapărat în exterior, ci în felul în care începi să privești lumea. La început, când descoperi ideea de tipare emoțională, pare că ele există doar în viața ta, în relațiile tale, în alegerile tale, în reacțiile tale. Începi să vezi cum anumite situații se repetă, cum anumite tipuri de oameni apar din nou și din nou, cum aceleași conflicte revin sub forme diferite. La început această descoperire poate fi tulburătoare, pentru că te face să înțelegi că viața nu este complet întâmplătoare, că există mecanisme invizibile care influențează felul în care alegem, reacționăm și iubim. Dar pe măsură ce această conștientizare se adâncește, apare o schimbare interesantă. Începi să vezi tiparele nu doar în tine, ci peste tot, în relațiile celor din jur, în dinamica familiilor, în modul în care oamenii comunică, se apropie sau se îndepărtează. Începi să observi cum rănile din copilărie continuă să modeleze relațiile adulte, cum frica de abandon creează atașamente intense, cum frica de apropiere creează distanță emoțională, cum nevoia de validare influențează alegerile profesionale, cum dorința de control apare acolo unde există, de fapt, teamă. La început, această claritate poate fi copleșitoare, pentru că vezi lucruri pe care înainte nu le observai, situații care înainte păreau simple încep să capte profunzime. Conflictele dintre oameni nu mai par doar conflicte, încep să arate ca întâlnire între răni, uneori între două frici, alteori între două moduri diferite de a căuta siguranță. Această perspectivă schimbă modul în care interpretezi viața. În loc să vezi doar comportamente, începi să vezi cauze. În loc să vezi doar reacții, începi să vezi răni. În loc să vezi doar greșeli, începi să vezi încercări de protecție. Aceasta nu înseamnă că devii indiferent la comportamentele care rănesc, dar începi să le înțelegi într-un context mai larg. Începi să vezi că majoritatea oamenilor nu acționează din intenția de a răni, acționează din frică, din mecanisme formate în perioade în care nu aveau resurse emoționale mai mature. Această înțelegere schimbă și relația ta cu propriul trecut. În loc să te judeci pentru deciziile pe care le-ai luat, începi să le vezi ca parte a unui proces. În loc să te condamni pentru reacții emoționale intense, începi să înțelegi de unde au venit și încet apare compasiune, nu doar pentru ceilalți, ci și pentru tine. Aceasta este una dintre cele mai importante transformări ale conștientizării. Compasiunea nu apare din slăbiciune, apare din înțelegere, pentru că atunci când vezi tiparele, realizezi ceva esențial. Majoritatea oamenilor fac ce pot cu nivel de conștiință pe care l-au în acel moment. Această realizare nu te face superior, te face mai uman, mai calm, mai atent la complexitatea vieții. Și în același timp, această claritate îți oferă și libertate, pentru că atunci când vezi tiparul, nu mai ești complet prins în el. Conștientizarea creează spațiul dintre impuls și alegere, spațiul dintre reacție și răspuns. În acel spațiu apare adevărata putere interioară, puterea de a nu mai reacționa automat, puterea de a observa, puterea de a alege diferit. De aceea, în momentul în care începi să vezi tiparele peste tot, nu este doar o descoperire intelectuală, este începutul unei maturități emoționale, o maturitate în care viața nu mai este trăită ca o succesiune de întâmplări, ci ca un proces de învățare, un proces în care fiecare experiență devine o invitație la conștiință. Și odată ce începi să vezi viața din această perspectivă, ceva devine clar, nu mai ești doar un participant pasiv la propriul destin, devii un observator conștient și din acel loc viața începe să arate diferit.